Da. Ne lași. Da, bravo. Bravo eu. Să știi și așa. Ajută? Da. Ah, Aveți ce o să spune. tu cât e? Ăsta e lătuc. Da, să știi și așa o lătuc. Hai. Să știi și așa pot. Hai, da. E pe tătu. Dobro, dobro. Vreau să fie o vacă prai? Lele, tătu. Kako? Hai. E o vacă, a ea nu kako prava. Pa ti drugače praviš, ne kam tako. E pa ce kako mene poći? Važi? Važi, E ovaka, ništa drži, za ništo. važi. Pa tuha poće duva, tata. Ajde, Trnija si šarka. Tata, mi se vježba. ajde, vidiš. Vidim še ova. I na treata tam. Ajde, Važi? ajde. Eka je pametno. Ajde, ajde. Čekaj, gospodo, ovdje teško tato. Ovaka mora da se završi. Čekaj, teško. Bravo, bravo. Hai cu o prescă? Como se era pata. Bravo.